Bine, v-am regăsit la un nou video. Am fost repede până la Tesco și la Aldi să facem niște cumpărături. Am fost așa pe repede înainte. Lumina nu e prea bună, dar asta e, ne descurcăm cu ce avem. Și de la Tesco am luat așa un sac de cartofi de 7 kg jumate. Și costă 6,49 €. Am mai luat o pungă de chipsuri cu sare. Ăștia sunt 99 de cenți. Sunt momentan cei mai ieftini și sunt destul de bunicei. Aici am luat o cutie de cereale KitKat. Astea sunt noi apărute. Are 330 de grame și astea au fost 3 € pentru că noi avem Club Card și atunci dacă scanez Club Cardul am o reducere. Prețul întreg e de 4,70 sau ceva de genul. Bun, mai departe, aici am luat o lubeniță. E prima oară pe anul acesta când cumpărăm lubeniță. Anul trecut a fost un mare fail cu lubenița, nu am avut noroc la lubenițe. Multe le-am aruncat direct în bin, în gunoi. Și sper ca asta să fie bună. Și a fost 6 €. Mai departe, aici am luat două geluri de duș pentru soțul meu de la Nivea Men Sensitive. El ăsta îl folosește. Așa, și astea au fost 2,50 € bucata. Aici am luat un pachet cu două pachete de Oreo, e un twin pack. Ăsta a fost 2 € și un singur pachet de Oreo, nu știu cât costă, dar e destul de mult. Așa ar veni 1 € un pachet. Nu mai se găsește la 1 €. Și aici am luat două săpunuri de la Palmolive pentru bucătărie. Dacă mă urmăriți și îmi știți videourile și la produse terminate, întotdeauna am avut acest săpun terminat și e foarte bun. Deci dacă tai ceapă, fac mâncare și tai ceapă, usturoi și din astea ce rămân impregnate în pielea de la degete, pur și simplu mă spăl pe mâini și nu mai miroase a ceapă sau a usturoi. Da, și astea au fost 1,75 € la jumate de preț, sau nu, 3 € mi se pare că e la preț întreg și eu l-am luat la 1,75 și am luat două, pentru că eu așa fac de obicei, îmi fac un mic stoc. Bun, mai departe, de la Aldi am luat un cufrag de ouă cu 18 ouă. O pâine. Ouăle sunt 3,75 și pâinea asta e 1,56. Și cred că ridic eu plasa sus. Aici am luat niște roluri. Sub rolls. Astea sunt pentru sandwich-uri. Alea sunt vreo 80 de cenți, mi se pare. Aici un pachet de șervețele de la Mamia, extra sensitive. Astea sunt pentru Zian. Asta tot așa e undeva la 80 ceva de cenți. Aici ciocolată Jive. Sunt așa, le imită pe cele de la KitKat. Nu KitKat, Twix. Și astea sunt acum 1,09 € sau 19 cenți, ceva de genul. Aici ăștia sunt niște biscuiți umpluți cu bezia ceva și gem. Cartwheels. Ăștia sunt acum 1,05 € sau și 9 cenți. Așa, aici un mănunchi, adică mai exact 5 banane.
Aici două pachete de asparagus. Așa. Da, la care nu știu prețurile, nu vi le mai spun, dar la care le știu o să, na, le-am spus până acum. Și aici am mai luat 3 vinete. Astea, nu știu, ori o să fac salată de vinete, ori o să le folosesc așa fac o lasagna cu vinete, așa, pat de vinete și, mă rog, o invenție de-a mea. Aici am luat niște, cum să-i spun eu la asta, niște rashers de curcan. Asta a fost 2,29 mi se pare și sunt doar 6 felii. Aici am luat niște gujons de pește. Asta mi se pare că e 3 și ceva, dar nu știu cât, 3 și ceva, atât țin minte. Aici am luat o brânză feliată, așa arată felii. Smoked cheese with jalapeno, deci are ardei din acela iute înăuntru. Asta e tare faină, nouă ne place, e picantă. Și are 10 felii înăuntru, 200 de grame, asta e 2,29 acum, ceva de genul. În fine, aici am luat 2 avocado, ready to eat. Ce mai am aici? O brânză red cheddar. Asta e 2,29 mi se pare și are 400 de grame, cred. Da, nu, 350. La cea de la Lidl are 400 de grame. Și aici în plasă mai am 3 litri, am luat 3 litri de lapte organic cu 3,5% grăsime. Noi luăm lapte organic pentru că îi punem și la Zian, bea și el și atunci, na, să fie mai ok. Și asta e 1,29 litru. Și cam atât. Acestea au fost cumpărăturile noastre pe repede înainte. Cred că mai îmi trebuia niște morcovi, nu mai am în casă, dar mâine, na, nu-i grabă, mâine o să cumpăr, probabil, mâine, poimâine, nu știu. Mâine nu cred că o să fac ceva cu morcov și așa că am timp. Acestea au fost cumpărăturile noastre așa rapide. Da, și dacă vede acum alte persoane că sunt și chipsuri, sunt și dulciuri, da, copiii mei mai mănâncă și chipsuri, mai mănâncă și dulciuri, mai mănânc și eu din când în când. Soțul meu e pe dulciuri, nu pot să-l opresc. Asta e, suntem oameni și mâncăm, na, fiecare ce ne place, ce avem, ce putem. V-am pupat, ne vedem data viitoare. Ciao!